that threatened our very existence. Care să aducă o amenințare la adresa noastră, da. It is then that all peoples of the world will plead with their world leaders. Atunci, în acea situație, toate popoarele lumii vor implora pe conducătorii lumii the one thing that every man fears is the unknown. Ceea ce la toți oamenii le e frică de necunoscut. When presented with this scenario, când ne-a prezentat acest scenariu, individual rights will be willingly given up. Oamenii își vor renunța la drepturile lor individuale, la drepturile de libertate ale lor, for the guarantee of their well-being, ca să li se garanteze bunăstarea, granted to them by their world government. Atunci când guvernul acesta mondial le va dărui. That was very long, but I want you to understand the plans to make a one world order have been in existence for a long time. A fost un citat destul de lung, dar vreau să vedeți că planul ca să fie un guvern mondial sunt puse la cale de un timp destul de îndelungat. This is State Department Publication 7277. Aceasta este publicația de Ministerului Afacerilor Externe al Statelor Unite. It says the US will decrease, the Russians will decrease, and the UN will increase. Arată că armata americană va scădea, armata rusă va scădea și armata Națiunilor Unite va crește. It is very important that they disarm the people in the United States. Pentru ei e foarte important să dezarmeze poporul american. Is there Russian equipment and German equipment in the United States today? Există în America astăzi echipament sovietic, militar și echipament german. These are some equipment that are on railroad cars around the United States. Acestea v-am arătat aici echipament militar rusesc și german care circulă pe căile ferate, se transportat în Statele Unite. This was in Montana and fotografia a fost luată în statul Montana. This is East German equipment. Aici vă arăt echipament militar est-german. These are Frog Russian missile launchers here in the United States. There are many of them here. Aici sunt lansatoare de rachete rusești care sunt foarte multe aici în America. We were in West Virginia, in Beckley, West Virginia, and when we pulled out onto Highway 64, there were 4 of these Russian missile launchers coming up the road. Mergeam în statul Virginia de Vest și când am tras deoparte pe drum, am văzut 4 din aceste purtătoare de rachete sovietice cum au venit pe drum. We see here black helicopters. You will see them flying around. Many of them are Russian Hind D attack helicopters. Aici sunt niște helicoptere negre de atac sovietice. I wanted to show you this. This is a military helicopter. It's a stealth helicopter. Aici e un helicopter militar stealth. But I wanted to show you the tail is like a scorpion. Și are coada ca un scorpion. In Revelation 9:5-11, it talks about these scorpions. În Apocalipsa capitolul 9 de la 5 la 11 vorbește despre acest scorpion. And they say they come from the pit. Și spune că vin din adânc. This helicopter was built at Area 51 in Nevada. Acest helicopter a fost clădit, a fost pus la fabricat în Nevada, în Area 51. In an underground place called the pit. Într-o ceva subterană care se numește adânc sau groapă. It has no tail rotor, but it has a gyro that precesses and lets it turn. N-are o elice la coadă, dar are un giratoriu care îl duce. I just wanted to show you that. Așa am vrut să vă arăt și lucrul acesta. In many places, the UN flag is flying in this country today.
În multe locuri din țara noastră astăzi steagul Națiunilor Unite flutură. On the day we visited this place, the UN flag was not flying. The pole didn't have anything on it that day. În ziua când am fost noi, steagul Națiunilor Unite nu era acolo. But this was taken earlier. Dar înainte cineva a luat fotografia aceasta. Here is a Russian Hind-D helicopter in Mississippi. Aici vă arăt un elicopter sovietic rus care zboară în statul Mississippi. Here are UN tanks and UN locations around Salt Lake City. În jurul orașului Salt Lake City, aici vedem armament al Națiunilor Unite. These are Russian T-72 battle tanks. When the government was asked, why are these tanks, there's 20,000 of them in the United States today, why are they being brought here? Aici vă arăt niște tancuri rusești T-27 și cineva a întrebat guvernul de ce avem nevoie de atâtea mii de tancuri rusești la noi în țară. They said they are being brought here to be painted. Li s-a spus că trebuie să vină aici să le vopsească la noi. A 60-ton tank coming to be painted. Un tank de 60 de tone l-aduce aici numai să-l vopsească. You could take a bucket of paint to Russia and paint it there. Mai bine te duci cu găleata de vopsea acolo decât să aduci tancul de 60 de tone aici. Under the DOD budget, under the Department of Defense budget, în bugetul Ministerului Apărării al Americii, they have authorized incarceration centers. Au autorizat ca să existe centre de încarcerare, un fel de lagăre. You can get the 1991 budget. Dacă luați bugetul pe 1991 al Departamentului Apărării, and see this budget amendment that authorized these places. există un amendament care autorizează aceste locuri. These are the locations of the multi-jurisdictional task force people. These are Russians, some Germans, some French, and Americans located in military units Aici in the United States. Sunt locuri în care, sub conducerea unui grup de comun, francez, german și mai multe, deci multinațional, în baze militare americane. Deci conducerea, vrea să spună, nu este a armatei americane, ci e forța aceasta comună. Gorbachev, who, when he left Russia, became the head of the World Environmental Movement, he is now in San Francisco at the Presidio. Gorbachev, după ce a plecat din Rusia, a devenit iubitul mișcării pentru protejarea mediului înconjurător și acum el este în San Francisco. Is the head over these biospheres located around the United States. Și el este conducătorul acestor biosfere care sunt deasupra Statelor Unite. These areas belong to the United Nations now. Acum aceste locuri aparțin Națiunilor Unite. They are called international biospheres. Se numesc biosfere internaționale. And people are not allowed into them anymore. Și oamenii nu mai au voie să aibă acces acolo. And so some interesting things happening. Așa că lucruri foarte interesante se întâmplă. The United States has been divided up into 10 regions. America, Statele Unite a fost împărțită în 10 regiuni. It's amazing that these regions are exactly fit the FEMA regions. Aceste regiuni se potrivesc foarte bine cu what's FEMA? Federal Emergency Manpower. Există organizația aceasta când de federală de urgență, că să intervină în probleme de urgență. And so the United States has been broken up into tens. We've gone metric. Vedem că și America a fost despărțită în 10 zone, deja suntem în sistemul metric. I'd like to have you turn with me to Revelation chapter 17.
Vreau să deschideți Biblie la Apocalipsa.